spunea că taxele de licență pentru WiMAX, în cazul Vodafone, mă rog, era vorba și de frecvența de 410, sunt cam mari și nu stimulează investițiile. Vodafone, ați spus. Aș vrea să clarific, pentru că dacă se întâmplă că am făcut o referire vis-a-vis de nivelul practicărilor sau casul de licență, dar cumva sau necesară să definiții serii clare care se conducă la definirea taxelor de licență. Și am mai spus, Ce înseamnă asta? Deci atât încât unul dintre criterii este doar acoperirea costurilor de eliberare a spectrului, se poate merge pe ideea că dacă spectrul este disponibil și nu trebuie să fie niciun bani, ar trebui să fie zero. Deci, după părerea mea, asta poate fi ce se până acum asta fi un criterii, da? Costul de eliberare a unui spectru deja disponibilizat. Deci n-am făcut nicio referire vis-a-vis de valoare la sistem mare sau mică. Dar am spus că inexistența unor criterii poate să conducă la stabilirea unor taxe de licență care să fie prea mari, comparativ cu potențialul de dezvoltare al business-ului în zona respectivă, fără să fac nicio referire la WiMAX, să dispus că este mare, mică, da? Taxele care sunt în prezent, cea pentru WiMAX de 7,5, de către cine a fost stabilită și spuneți-mi dacă vi se pare mare sau mică sau... Aici, domnul Velicu are dreptate. În momentul în care există două lucruri care trebuie să fie. Pe de o parte, spectrul e o resursă limitată care este în gestiunea statului. Așa, statul poate oferi acea licență la un preț pe care îl consideră ok pentru ce ar putea să plătească operatorii existenți pe piață. De altă parte, domnul Velicu, nu sunt dreptate, când spune că, ok, bun, are un anumit preț licența asta, dar vorba lui monumente, pe ce te bazezi prețul așa? Eu vreau să spun că aici primul lucru pe care ar trebui să-l luăm în calcul este că de acum înainte benzinile astea de frecvență nu trebuie neapărat corelate cu anumite tehnologii. Și în momentul în care spunem că scoatem o anumită bandă de frecvență către o deschidere către piață, nu cred că este bine să mai specificăm în funcție de tehnologia și aici DRT a făcut un pas mare. Înainte ați văzut în pensiile de GSM, nu mai vorbim de o anumită tehnologie care trebuie să fie numai aia acolo. Pentru că lucrurile evoluează și operatorii pot privi ca un soi de business de real estate, am o anumită zonă de spectru și este treaba mea dacă acolo fac o clădire de birou sau dacă acolo fac o clădire de locuință. Este același gen de gândire. Fac ceea ce îmi aduce mai mult profit la un moment dat. Nu mai trebuie pentru fiecare schimbare de tehnologie să reobțin licența de operare în banda respectivă pentru tehnologia respectivă. Deci este un mod foarte simplu. În condițiile în care operatorii gândesc așa și vorbim de scoaterea unor licențe pe un termen mai lung, atunci și statul poate să zică, da, uite, eu să închiriez zona asta de real estate la bani. Îți convine? Îi plătești. Nu-ți convine dacă nu avem niciun doritor de piață să ia frecvența respectivă și să construiască ceva de frecvența respectivă, ok, atunci înseamnă că prețul nu a fost corect estimat. Există o estimare din ambele părți. Și poate că ar fi interesant să ne spunem domnul Velicu care ar fi criteriile pe care le-ar pune la bază unei asemenea calculații. Cred că este interesant lucrul ăsta de văzut. Sigur că e foarte greu când licențiezi fără să ai o dependență de tehnologie, anume o bandă de frecvență, este foarte greu să spui în următorii N ani cât profit vei scoate din utilizarea benzelor de frecvență. Costurile de eliberare nu pot fi însă pentru că dacă banda este liberă, ar trebui să mergem la 0 și n-am avea noi ca stat nici.
Este un subiect care necesită probabil o dezbatere detaliată. Ceea ce am putut să transmit este că în Uniunea Europeană, direcția în care se merge nu este de definirea taxei de licență în modul în care se produce aici în România. Acolo, peste simplu, statul ia decizia, dar până la dispoziția unor inspectori pentru anumite permisiuni și invită doritorii să participe la licitație. Deci, poate cuvinte, fiecare operator, în baza unui business plan pe care și l-a făcut, poate să știe ce se poate permite pentru a plăti pentru spectrul respectiv. Deci, cred că aceasta este forma cea mai, să spunem, apropiată de potențialul de dezvoltare a business-ului în spectrul respectiv. Deci, asta am încercat să spun, că poate și noi ar trebui să ne reorientăm puțin modul în care stabilim aceste taxe de licență și modul în care practicăm. Și cred că ăsta ar fi și un mod în care am maximizat și veniturile de pe stat. Și în același timp ar fi atât de transparent și de ok, o licitație absolut deschisă de preț, încât s-ar evita comentarii legate de unii operatori care iau frecvențe și nu se știe cum să folosește așa mai departe. Aș mai vrea să intervin în acest subiect. În primul rând, domnul Velicu menționase mai devreme și aș vrea să revin pentru că întrebarea s-a referit și la acest aspect. Este vorba despre noua licență din baza de 400, unde spunem că dorim investiții, dar o parte dintre operatori nu pot participa la această întrecere, să spunem, pentru că nu e într-adevăr o licitație. Deci sunt excluși de la acest proces de adjudecare. Și atunci, spunem, vom avea un operator care va fi capabil să investească sau nu. Pentru că am mai avut cazuri în trecut în care s-au luat licențe și după aceea nu au fost puse în operă pentru că acel câștigător nu a avut resursele să investească suficient și să dezvolte tehnologia respectivă. În ceea ce privește alegerea între metoda de adjudecare a licențelor de frecvență, a existat permanent o întrebare. Ce e mai bine? Beauty contest, așa cum a făcut România până acum, sau licitații, cum au făcut multe alte țări europene. Iată că sunt, într-un anume punct, în contradicție cu amicul meu Ralujas. Pot să dau un exemplu aici, când licitația a făcut rău. Acest rău a fost făcut la începutul anilor 2000, când licitațiile pentru adjudecarea licențelor de 3G în vestul Europei, cele mai celebre sunt cele din Anglia și din Marea Britanie și Germania, care au dus la un recul major al pieței de telefon prin îndatorarea extremă a marilor operatori de telecomunicații, fapt care a dus ulterior la o scădere majoră a investițiilor până la urmă. Pentru că toți acești mari operatori care au fost forțați să liciteze până în pânzele alte pentru obținerea spectrului, s-au trezit cu niște datorii greu de dus. Stai puțin, dacă au fost forțați unii de către ceilalți. Au fost forțați de o autoritate. Ori mi-aduc aminte de ce s-a întâmplat în, așa putem să spunem, de ce s-a întâmplat în anii 2000, la începutul deceniului ăstuia, cu power-ul de .com. Sigur că din toate astea, industria învață ceva, ce să facem, asta este. Dar, pe de altă parte, dacă ajungem în beauty contest de astea în care, până la urmă, încep să semenea cadou unele lucruri, eu zic că e mai bine să avem o licitație de preț absolut transparentă, în care, ok, ăla care are, nu știu, mai mult și prea, nimeni nu e nebun să liciteze pentru o frecvență pe care să nu o folosească. Bănuiesc că oamenii își fac soluțiile mult mai atent. Nu cred că mai știu ce s-a întâmplat cu NPS-ul. Nu mai avem cum, pentru că s-a învățat ceva și din asta. Și nu cred că mai suntem o piață în care cineva să poată suspecta operatorii de cartel sau de alte lucruri. S-a terminat și cu